Salut fraților și bine v-ați găsit pe acest canal de toți banii! Salut fraților și bine v-am găsit pe acest canal, canalul de toți banii. Și o să vă puneți întrebarea de ce se numește de toți banii. Păi, pentru că eu o să dau toți banii pe mâncare. Dar chiar toți banii pe mâncare. Păi mie oricum îmi place mâncarea și am zis, mă, hai să mă apuc de așa ceva, să fac și pe YouTube. Că n-am văzut până acum. Adică sunt câteva persoane care fac review-uri la mâncare. Și na, le felicit pentru câți abonați au și așa mai departe, mă bucur pentru ele. Dar n-am văzut pe nimeni, mă, să ia gen tot meniul de la, nu știu, de la un restaurant din mall. Nu dau nume, pentru că nu vreau să fac reclamă. Și cum ar fi să vin cu tot meniul aici în fața camerei, să-l pun, să-l testăm, să bem, să dăm note și tot așa mai departe. Aici avem niște sucuri de la Jumbo, adică le-am cumpărat pe toate aromele pe care le-au avut. Avem un suc cu cireșe, avem un suc cu fructul pasiunii, avem un suc cocktail cu piersică, caisă și un fruct mai exotic. Avem aici portocală, un ananas, o limonadă și lime. O să-l încercăm prima dată și prima dată pe ăsta cu cireșe, că chiar sunt curios cum este la gust. Eu am mai încercat ăsta cu pineapple, cu ananas și a fost super bun, sincer să vă zic. Adică ananasul s-a simțit foarte bine, a avut acid ok, doar că cantitatea e foarte mică. Glumesc, că dacă ar face și ei niște sticle mai mari, sincer ar fi minunat. Adică e peste sucul de 1 leu care îl găsiți în magazine, în supermarketuri, în hipermarketuri și așa mai departe. Adică e peste ăla cu mult. Ăla are mult acid și na, gustul îl vezi la cuca mâncăi. Ce are sticla asta? Păi e făcut în Grecia. Făcut de ei. Și scrie aici, nu ne găsesc și o limba română. Unde? Aici trebuie să... Nu. Până atunci nu găsesc asta, are... Pe 100 de mililitri are 16 calorii. 16 calorii pentru un suculeț de ăsta e ok. Mă, da, unea că am văzut eu în română, dar nu mai găsesc acum. Sau scria la ăsta? Da, la ăsta nu scrie, ciudat. Așa, unde scrie? Băutură răcoritoare cu gust de ananas și mango cu zahăr și îndulcitori. Se prepară în Grecia. Adică e venit din Grecia. El e făcut în Grecia și vine la noi în țară. Sau vine la cei de la Jumbo. Sticla e micuță, e cât palma mea. Are 330 de ml, culoarea arată ok, sincer. Ăsta cu ananas, aici scrie ananas, dar acolo scrie cu ananas și mango, da, în fine. Ăsta e cu fructul pasiunii, ia să vedem câte calorii are ăsta. Că sunt și eu curios, dar nu găsesc ăla. Ăsta n-are? În fine, n-are ăsta. Trebuie să mă uit eu mai atent. Avem un pahar. Avem apă, o aruncăm. Și acum putem să bem suc. Adică mai scurgem puțin așa. Așa, o luăm pe ăsta cu cireșe. Stai să focalizez. Cireșe. Vă zic, are 16 calorii. Se vede? Nu se vede. Nu merge? Hai că vă zic eu așa. Are 16 calorii
și 330 de mililitri. Ce bine s-a auzit. Ăsta cu cireșea, să vedem ce calitate are. Mamă, ce bun e! Mamă, ce bun e! E chiar super bun. E dulce, nu foarte dulce. Are un acid. Bă, are un acid, nu știu, nu foarte acidulat. Are gust de siropul ăla care îl găsesc la sticle și îl faceți ori cu sifon, ori cu apă. Sincer. Și are cantitate multă de sirop. E bun. Super bun. L-aș mai bea. Mamă. Chiar e ok. Pentru 1 leu, 2 lei, sincer e ok. L-avem pe ăsta cu fructul pasiunii. Are o culoare mișto, rozalie, ca de grapefruit. Are 36 de calorii și ăsta e făcut în Grecia. Ia să-l deschidem și pe ăsta. S-auze la fel, parcă ăla s-auze mai bine. Să spăl paharul. Ia că spăl paharul. Spăla paharul. Miroase bine. Bă, ăsta nu prea are gust, sincer, de fructul pasiunii. Adică, ăsta e cam prea dulce și nu are gust deloc de fructul pasiunii. Ăsta de cireșe merită, sincer. Ăsta de cireșe merită. Ăsta de fructul pasiunii, nu prea merită. Chiar nu prea. Adică n-are gust deloc de fructul pasiunii și un pic așa acrișor. Eu știu că fructul pasiunii e un pic mai aromat, mai dulceag așa, dar ăsta n-are deloc gustul ăla de fructul pasiunii. Îl deschidem pe ăsta cu portocale. Să vedem dacă are gust de Fanta. Nu se auze ca primul, cu cireșe. Ia să vedem. Are o culoare frumoasă. Are culoare de Fanta. Sau de Fruity Fresh. Bă, fraților. Ăsta n-are gust deloc. Bă, da, deloc de portocale. Nu le simt. Adică simt foarte puțin. Nu e ce trebuie. Adică e bunișor. Dacă vrei să bei un ăsta, poți să-l bei. Nu e rău. Ia asta de cocktail. Cocktail. În fine, cocktail. Arată bine. Chiar arată bine.
Culoare frumoasă, portocalie. Mama are un miros de fructe fresh ăla din copilărie. E bun. Chiar e bun. Ăsta chiar merită. Ia să le punem aici, astea care merită. Și astea care, na, așa. Să-l mai beau și pe ăsta. Nu mai știu dacă am clătit tare. Așa, beau pe ăsta cu ananas. Mamă, ce bine s-a auzit asta. Ăsta vă zic de acum că e bun. Mamă, chiar are miros de ananas. Mirosiți? Da. Mamă, ce bun e. Ăsta chiar e bun. Dar nu știu unde are mango, că eu nu-l simt deloc. Că pe sticlă așa scrie. Scuzați. Scrie băutură răcoritoare cu gust de ananas și mango. Da. Ăsta merită. Chiar merită. Ăsta cu ananas merită. Să-l bem pe tot, să nu-l aruncăm. Și acum bătaia bătăilor. Ia să-l vedem pe ăsta cu limonadă. Sper să aibă un gust bun. Mamă, ce spumă a făcut. Ca la bere. Fii atent că are gust de bere. Are textură de socat. Mamă, ce gust de limonadă. Mamă, ce bun e. Chiar e bun ăsta, sincer, ăsta îl pun primul. O să facem și un clasament care e primul cu care, așa, în fine. Bun, n-are miros. Poate nu-l simt eu. Spălăm paharul. Sincer, la ăsta cu lime am pretenții. Chiar am pretenții să aibă gust de un 7-Up, Sprite, ceva de genul. Mamă, ce miros are. Ce bine miroase. Nu prea simt că l-am băut pe ăla cu lămâie și nu prea se simte gustul. Bă, nu simt eu. Nu am încă beau din sticlă. Are gust de apă tonică cu lămâie. Adică nu e chiar așa wow. Și am terminat cu toate cele 7 sucuri de la Jumbo, care costă 1,99 lei. Vă mai zic o dată, am dat 14 lei pe ele. Dacă vreți să le degustați și voi să le beți, puteți să vă luați. Eu o să-l clasez pe primul, pe ăsta, pe al doilea pe ăsta și al treilea pe ăsta. Sincer, astea trei, ananas, cireșe și limonadă, sincer, au gust. Chiar au gust. Ăsta are gust de ananas, ăsta are gust de cireșe, ăsta are gust de limonadă. Limonadă cu acid. Ăsta un pic are gust de siropul ăla care îl pui ori în țuică, ori la sifon, ori nu știu, în altă parte. Am uitat să vă zic să vă dați și voi un like, un share și un comentariu la acest videoclip dacă v-a plăcut și dacă vreți să mai
vedeți alte videoclipuri. Și asta a fost. Ciao!